Laura, am terminat pe ziua de astăzi? Nu. Adică nu. Mi-e că da. Nu. M-am gândit. Știi cum pui tu story-uri cu This is a fringe? Dar ce bine merg alea. Apropo, le-ați văzut? Deci chiar merg foarte bine, serios. El de exemple de breton. Și Da. m-am gândit. Deci nu te cred că mă pui la treabă. Îl facem? Mă pui la treabă de jur, credeam că am terminat și mă pui să mai muncesc un pic. De fiecare dată plec cu ceva de aici, făcut la păr. Dar îl facem ca să poți să-l porți pe creț. Pe Adică creț, să nu pe drept, îndreptăm. pe toate cele. Pentru că știți că am zis că, deci jur, dacă văd bretoane întinse la pere cu păr creț, vomit. Pe bune, deci nu există. Cum să spăși bretonul așa? Nu-l dacă Uite. deci dacă te prind, nu, deci dacă te prind că îl faci așa. Odată la mișto ca să-ți trimit o poză. Da. Bine. Pun pe... Da. Să știi că te postezi. Ok. Și o să zic, this is not a fringe. Laura te omor, hashtag. Exact. Bine. Ok, let's do this shit. Ok, hai să-l Deci, facem. nouă rubrică pe canalul lui Sorin, This is a fringe. Cum adică facem rubrică din asta? Da. O să tundem toată nația. Toți o să avem. Vorbești? Da. Serios? Da. Vorbești? Cum zici? Vorbești? Promit că Iertați-mă, dar sunt obosiți după o zi de filmat, deci nu mai pot. îți aduc fete la tuns la breton. Da? Da. Perfect. Le faci pe toate. Blonde și cu breton. Blonde și cu breton, îți dai seama. Noi nu, măcar să știm o treabă, frate. Păi da. Dragile mele, dacă vă hotărâți să faceți breton, așa cum s-a hotărât Laura, subit și brusc, da, trebuie să fiți totuși asumate. Adică puteți să țineți cont și de faptul că s-ar putea să nu vă regăsiți a doua zi în el și nu prea mai aveți ce să faceți. Adică o să trageți de el până crește. Adică ideea este chiar să vreți să faceți lucrurile acesta. Pe Laura o cunosc destul de bine. Când o zice, de obicei e asumat. Adică 99% din cazuri e asumat lucrul respectiv. Că dacă cumva simt eu că lucrurile nu sunt asumate, văd că nu-ți fac chestii. Adică Da. te las în pace. Bun, când facem un breton, ținem cont de forma feței, adică trebuie să știm neapărat pe unde ne situăm cu forma. Exact. Lasă că știi să-ți faci sculpting și de astea te-am Da. văzut. E în regulă. Și oricum, deși ai reținut apă, să știi că fața arată foarte bine. Adică nu Da, mi se pare am că noroc de data ai asta. depus în De data zona... asta. în zona asta, serios. Deci Da. chiar mi se pare că arată foarte bine. Bine, am pus așa un pic, dar e ok, adică nu e nimic grav. Ok. Plus că mai am un pic și... Sfatul numărul 1, mai bine lăsați bretonul mai lung decât să tundeți prea scurt. Da. Adică asta e prima chestie pe care vreau să o Păi n-aș vrea specificăm. din ăla super... Păi nici eu, să par un pic retardat așa. Otri. Îl vreau puțin mai lung, Amelie. să-ți vină așa, da, mai degrabă lăbuș așa. Da, mi-e place super mult. Să vină în ochi, pur și simplu să te poți Adică juca chiar cu el. cred, adică nu știu, mie mi se pare super tare bretonul ăla creț, așa un Și pic mie îmi place ondulat. foarte mult. Înainte E nu un model suportam. foarte mișto, Mica Arganiaz, cred că o cheamă. O să caut pe O Instagram. pui pe imagine acum, Mica Arganiaz, dragilor. Trebuie să-mi aducem aminte. Putem să-l facem. Ținem cont de forma feței. Ideea este, o să pot să povestesc ani întregi despre asta. Orice fel de breton faceți, trebuie fața să se ducă în oval. Dacă e pătrată, trebuie să tai colțurile. Dacă este prea rotundă, trebuie să tai pe laterale. Dacă este... Deci, asta e și ideea. Să faceți fața să fie ovală. Dacă e triunghiulară așa, trebuie să tăiem aici. Dacă e invers, trebuie să mascăm lipsa frunții. Și orice faci, practic, trebuie să ții cont că la final, cu breton cu tot, fața trebuie să arate ovală. Este simplu? Da. Înțelegi chestia asta? Nu să mă apuc să tund, deci nu e ok. Perfect. Oricum, ideal este să nu vă tundeți singure la breton. Dar dacă vă apucați, țineți cont de chestia asta. Lăsați-l mai lung, țineți cont de forma feței și întotdeauna, uite, o să-mi și trag lucrurile lângă mine. O să par că le-am pregătit, eu mă pregăteam să plec, să le strâng și să plec. Așa. O să punem o manta întâi pe tine, vreau să le arăt ceva. Și cel mai tare este cum o tunde direct în picioare, adică... Păi da, că n-are sens. Chiar vreau să ajung acasă, dragilor. Îl pieptănați pe tot în față. Stabiliți dacă aveți vârtejuri, chestii de genul acesta. Laura are plantația ok pentru breton. Am plantat. Da, așa se numește. Nu mai râde, că nu mai fac breton, na. Pe bune. Este în regulă plantația. Trebuie să fiți atente dacă se descoperă prea mult părul aici, pe laterale. Nu e cazul Laurei, pentru că ea stă foarte bine la capitolul ăsta, dar sunt persoane care aici fac goluri. Foarte mare atenție la golurile respective. Și acum, vă rog să țineți cont de următorul lucru. Cam la 3 degete, da, 3 degete, deci aici e un pic prea mult, 3 degete de linia de contur, de acolo ar trebui să înceapă bretonul, vârful triunghiului la 3 degete, pam, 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 așa, și apoi laturile se termină la colțul sprâncenelor. Vedeți? Colțul sprâncenelor. Acolo îmi vine latura. Și pe partea asta? Da, o să fie pe dedesubtul bretonului. Întoarce puțin să vadă. Scuze. Și pe partea aceasta, linia se duce în colțul sprâncenei. Deci așa obțineți triunghiul cel mai ușor. Există mai multe metode, asta e doar o metodă.
Dar așa obțineți triunghiul cel mai ușor pentru breton. Ok. O să-l ud, pentru că cel mai bine este să tunzi atunci când părul este ud, dar țineți cont că dacă se udă și părul este ondulat, cum este al Laurei, ce se întâmplă, Laura? Te scurtează? Se scurtează când se usucă, da? Perfect, ia să vedem. Apreciați, vă rog, vizual grosimea bretonului, nu vă duceți chiar din vârful capului, pentru că oricând poți să mai tunzi o dată, dar de pus înapoi, nu mai poți să mai pui încă o dată. Ești pregătită? Da. Hai că nu doare. Mă bazez pe faptul că dacă e să nu placă, crește repede. Deci Laura vrea un breton lung și eu vreau un breton lung. O să tund întâi la nivelul nasului, efectiv pe linia nasului și după aia mai scurtez dacă este nevoie. Voi tunde drept în prima fază, nu vreau să mă complic. Nu-l tensionez foarte tare, las părul liber. Așa. Gata. Păi deja e tăiat. Nu mai știu ce plângem mai înapoi. vrei. Nu, gata, nu mai face breton, te rog. Și o să fac așa, știi? Sigur. Da. Hai să vedem dacă putem să lipim cumva. Știi? Aduceți deci niște scoci, vă rog. Exact. Nu se mai poate, nu mai poți să dai înapoi, nu mă interesează, nu te aud. La revedere. Te-am tuns, aia a fost. Hai să facem pixii. Doamne, iartă-mă, femeie, ce ai? Bun, deci observați că l-am lăsat lung, evident că acum este prea lung ca să poată să vadă ceva cu el, dar vreau să pornesc din punctul acesta. Mi-am eliberat, am văzut ce și cum, începe să-mi placă oricum ce se întâmplă la nivelul formei feței și pur și simplu încep să lucrez din punctul acesta. Îmi separ părul pe și jumătate, vreau să-l fac puțin triunghiular, adică nu vreau să fie nici rotund și nici drept, vreau să se ducă puțin triunghiular, pentru că mie mi se pare că genul acela de breton se așează cel mai bine. Iau tot părul și fac o diagonală. Așa. Ia să vedem. Trebuie să mă mut în partea cealaltă ca să tund. Poziția e foarte importantă, de asta vă spun că nu contează, adică nu e ideal să faceți lucrul acesta acasă. Contează foarte mult să-l facă altcineva. Trebuie mai mult, trebuie să iei din nou loc aici. Așa. Linia mea de separație este din vârful triunghiului pe care l-am făcut inițial. Și încă o dată iau o diagonală. Adică mai tai încă 1 centimetru. Mă duc și în partea opusă, fac același lucru. Și dacă observați, am format un V. Cred că o să mă opresc aici, pentru că după aceea când se usucă și se mai ondulează puțin, ia să văd. Oricum, oricând pot să mai tund și când părul este uscat. Da, uite, se și duce. Unde trebuie să se ducă, să știi. Dragilor, am uscat bretonul fără perie, fără nimica, pur și simplu cu mâna, adică chiar despre asta este vorba. Vreau să-l stilizez un pic, dar partea asta vreau să o fac de față cu voi. Efectiv, părul a fost doar uscat după ce l-am tuns. Lungimea va trebui ajustată undeva la 3 săptămâni pentru că o să intre în ochi, dar sunt convins că Laura o să folosească produse să-l facă puțin mai creț, deci nu cred că o să fie o problemă din punctul acesta de vedere. Laura, vreau doar un pic să te întorci, că vreau să folosesc ondulatorul doar în față. Dacă tot ai spus că îți place lucrul ăsta de 80s, așa, ia să îl facem mai puțin mai... Dar ce-ți veni cu bretonul? Știi că mie îmi place mereu să schimb ceva la părul meu. Adică eu nu rezist să nu schimb ceva. Aha. Și nu vreau să schimb culoarea momentan pentru că îmi place, chiar îmi place super mult culoarea mea. Și așa cu șuvițe baby highlights mi se pare că pot să-l țin și să-l cresc mai repede. Dar simțeam nevoie de ceva. Aha. Arată bine și în breton șuvițele, să știi. Da, mi-mi plac foarte mult. Nu aș avea să nu-mi placă neapărat, dar... Nu știu, mie mi se pare că trebuie să schimbi. Trebuie să experimentezi cu părul. Acum, cât am, cât merge, cât Bine, se poate. nu cu culorile, că mai experimentat tu cu culorile. Nu. Cu culorile nu foarte mult. Doar ori blond, ori... Doar la tine. Mulțumesc. N-a fost deloc reclamă, să știți. Nu, chiar nu. De fapt, voi ați văzut, nu știu dacă ați văzut, mă credeam pe canalul meu, știi? Dar dacă nu ați văzut... Ești pe canalul meu, e ok. E ok. Am făcut un story time legat de experiența mea cu părul și cum, dacă nu era Sorin, probabil mă rădeam în cap. Doamne, iartă-mă. Da, nu, eram în stare. Pe bune? Aș fi ajuns să mă rat în cap, să crească, să se ducă, să gata. Uite ce fac, am făcut un pic colțurile, știi? Da. Doar acolo vreau să lucrez, ca să se lege cumva cu restul coafurii. Da, mie îmi place. Sunt convins că o să fie și suporteri și
entuziaști, dar și oameni cărora nu le place foarte tare. Până la urmă să știți că contează cum vă simțiți voi, nu prea contează ce zic ceilalți oameni. Mie îmi place. Așa că la adică ora bagă mâna în el, e al tău, joacă-te cu el, Și așa fă arată ce vrei. tare. Da, așa e mai Charlie's Angels. Ești gata. Asta e. Asta e. Te-a durut? Nu. Lansez provocare. Lăsați-ne în comentariu cine mai vrea un breton. Vine aici în locul meu data viitoare. Da, facem Serios. rubrica de pe This is a fringe. This is a despre fringe. Insta Story, o facem și aici, Da, da? exact. This is a fringe. This is a fringe. Bine, treaba voastră. Dragilor, până data următoare vă mulțumesc foarte mult că mă urmăriți. Scrieți-ne, spuneți-ne ce părere aveți despre Laura, doar dacă sunt mișto păreri, dacă nu abțineți-vă, că nu ne interesează, sincer, pe bune. Deci că nu ne interesează. Săraca femeie e gravidă, nu are voie de comentarii proaste. Pe bune! Abonați-vă la canalul lui. Da, chiar faceți asta. Că chiar Pe mișto, bune. pe bune. Chiar mă străduiesc aici, insist. Eu știu cât de mult muncește. Pentru că îmi place. Da? Și nu uitați, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa!